Gekov acum pentru Daniel Niculae. În stânga este Ioșil, Benson și Moylan sunt în dreapta. E ocazia acum pentru Rapid. Gekov! Gol! Gol, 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 Rapid! 1-0! Minutul 60, Rapidul dă lovitura în Ghencea prin cecul Marcel Gekov, fostul jucător al lui Fulham, cel care, vă spuneam, debuta pentru Fulham pe Stamford Bridge împotriva lui Chelsea. Gekov cu o execuție extraordinară, o execuție într-adevăr de Premier League. 1-0 pentru Rapid și derbiul din Ghencea devine din ce în ce mai interesant. Steaua făcută șahmat la această combinație în trei. Pasa decisivă i-a aparținut lui Rui Miguel. A întors foarte bine în primă fază Daniel Niculae. Gekov, cel care fusese faultat în urmă cu câteva minute în postura de ultim apărător de Pap, este din nou scăpat de Paul Pap, cel care se afla foarte aproape de el. Gekov deschide scorul în minutul 60 și lucrurile